Să vă zic un story time. M-am vorbit. Mă jucam Dead World și am intrat și am văzut un ăsta, un play, făceam un run. Și el a zis ABC for mainland. Și acum am pe Bobet main de Crăciun. Am intrat, că-s main. Bă, când ne-am dus că eram ultimul player care trebuia să mă intre. O zis Bobet get out plus stealth only. Și Bobet, ca idee stealth, nu știu ce înseamnă, dar cred că înseamnă... Nu știu ce, nu știu cum înseamnă aia. Cred că cum mergi să... Voi știți. Că am stealth, 2 stealth. M-am uitat prin chat să văd ce-o scris el. N-a zis da, a zis doar așa. ABC for main only. N-a zis ABC for main only plus stealth run. Ca stealth run înseamnă doar cu stealth-ul mare. De unde naiba ți-a venit ideea? De unde, mai copchile? Și a început aia să-mi ia apărarea, să fie de partea mea. Să nu mai fie mic. Că idee, vă dau un mic spoiler, că playerul la Sprout era român. Sprout Vintage. Și a început. Și după aia s-a uitat la username-ul și mi-a zis: fă, tu ești româncă. Ceilalți nu știu ce se întâmplă, nu știu. Vede, la un moment dat a început mi s-a activat monitorul de gândire de 2 IQ. Dacă a zis că low stealth, că să n-am low stealth, am făcut camping la elevator. Și m-a întrebat: bro, why you standing, când am intrat în elevator? Bro, Bobet is literally standing. Okay, nu, n-a zis așa. Nu, stai. Bobet is literally camping the ele. Și am zis. Și am zis. Stai să mă amintesc. Adică. Low stealth egal useless, adică stealth mic egal nefolositor. Zice și mie, nu? Nu? Că ai zis, Bobet get out, you have low stealth. Vede, m-am făcut boxten. Știu că boxten are stealth mai mare. Și a zis unul, pe el îl chema Silly, și a zis alta, nu știu, ori Shelly, ori asta, nu mai știu. Și el a zis, bro, a distractor need to have a stealth 1 ori 2. Deci, mergea. Dar știți care era problema? Că m-a pus pe mine să distract. Lasă-mă vere în pace dacă ai zis că am luat stealth. Like, man, lasă-mă, dacă am luat stealth, lasă-mă să stau, fac camping la ele, man. Dacă ai zis că am luat stealth, fac camping la ele. Că luat stealth egal useless. Să-mi știți părerea voastră în comentarii dacă sunt activate. Dacă nu sunt activate, îmi ziceți la short-ul de dinainte ăsta, că o să fie short. Sau, ba nu. Îmi zice la un short, cel mai recent short al meu, ca să văd dacă vă mi se pare corect ce am făcut, adică omul a zis. Vă zic pe română, că nu cred că unii dintre voi nu prea înțelegeți engleza la cum eu vorbesc, că da, îți bâlbit. Bobet, ieși afară din run pentru că ai low stealth. Stealth nu știu ce înseamnă, ca să o zic pe engleză. O să vă zic dialogul dintre noi doi, că na, noi doi, nu, da. Problema e că nu știu dacă era fată sau bai, deci o să zic că noi doi. Așa. Și am zis, bro, stealth doesn't mean that I'm useless. Da, după aia, Bro, Bobet is just camping the ele. Yeah, because low stealth. Deci ce zic pe engleză? Sorry. Bobet face camping la ele. Da, mă, că low stealth egal useless, da? Dacă vreți să-l căutați pe Roblox, să-l cheamă Silly
Sau dacă vreți să o căutați, o cheamă Silly. Este româncă, deci da, a vorbit în română. Așa. Nu zic dacă mi-e frică, n-am e frică de ea, că nici măcar nu știam. Sau îl știam, nu știu, de repede, nu știu dacă era fată. Vrei? Și da, am lăsat părerea la un short. Am lăsat părerea la un short. De care cel mai recent short care nu, pentru că nu o să mai postez până nu văd eu comentariile. Ca să fie ultimul short. Deci, țineți părerea voastră în comentarii dacă am făcut corect, dacă am procedat corect sau nu. Bye bye, da, și like și subscribe ca să nu vă mănânc creierile. Yeah.